Cristian Presură, fizician și influencer pe social media, a publicat recent un videoclip despre memoria apei. Inițial, materialul a fost lansat cu o imagine de prezentare în care apăreau Presură și domnul Călin Georgescu, un susținător al ideii că apa nu este o simplă formulă chimică H2O. Ulterior, imaginea de prezentare și titlul videoclipului au fost schimbate, însă etichetele folosite la promovarea videoclipului au rămas aceleași. Acest detaliu ridică întrebări serioase despre intențiile din spatele analizei lui Presură. Este aceasta o analiză științifică obiectivă sau are alte motive? În acest material vom analiza afirmațiile lui Presură, evidențiind greșelile și aspectele care necesită clarificări suplimentare. Înainte de a începe, vreau să menționez că toate sursele pe care le-am folosit sunt disponibile în descriere. Te încurajez să le consulți, sunt fascinante și te vor ajuta să înțelegi mai bine subiectul. Apa ar avea informație. Sigur ați auzit de asta. Nu este ceva nou, este o presupunere veche, care spune că apa ar avea memorie și deci poate stoca informație. Cum adică memorie? Păi simplu, conform teoriei acesteia, dacă scufundăm un obiect în paharul cu apă, apoi îl scoatem de acolo, apa ar ține minte ce obiect a fost. Asta este o ipoteză paradoxală. Apa ar ține minte tot ce a trecut prin ea. Era microorganismele ce notau în ea acum sute de milioane de ani, până la lingurița cu care am amestecat noi ceaiul. În realitate, conceptul de memorie a apei nu înseamnă că apa reține forma sau dimensiunea unui obiect, așa cum îl percepem noi, oamenii. Apa nu vede obiectele sau ființele vii cum o facem noi, iar această descriere induce o idee falsă, care poate duce la confuzii. Cristian Presură revine câteva minute mai târziu cu o definiție mai exactă a conceptului. Memoria apei este o ipoteză controversată. Ea susține că apa reține o amprentă a substanțelor dizolvate în ea, chiar și atunci când aceste substanțe sunt diluate până la punctul în care nicio moleculă a substanței originale nu mai există în apă. Cu alte cuvinte, chiar și atunci când substanțele au fost îndepărtate din apă. Așadar, teoria memoriei apei nu presupune că apa reține forma obiectelor fizice, cum ar fi o linguriță, ci că ar putea păstra o amprentă a substanțelor care au fost dizolvate în ea. Această amprentă nu este nimic altceva decât semnalul electromagnetic unic emis de alte substanțe și molecule, iar dacă vrei să afli mai multe despre acest concept fascinant, am realizat deja un scurt videoclip pe această temă. Cristian Presură afirmă că memoria apei stă la baza homeopatiei. Această afirmație necesită o clarificare. Homeopatia a fost dezvoltată la sfârșitul secolului al XVIII-lea de către medicul german Samuel Hahnemann, cu mult înainte ca ideea de memorie a apei să fie formulată. Hahnemann și-a bazat metodele pe 3 principii cheie: similia similibus curentur, o frază care în limba latină înseamnă lucrurile similare vindecă lucruri similare. Individualizarea cazurilor, adică tratamentul era adaptat fiecărui pacient, ținând cont de reacțiile acestuia la schimbări de temperatură, apetit, somn, stări emoționale, simptome mentale, etc., și utilizarea dozelor extrem de mici, diluate și agitate puternic între fiecare etapă. Aceste principii au fost stabilite după ce Hahnemann a experimentat cu peste 90 de plante, minerale și produse de origine animală, atât pe sine cât și pe membrii familiei sale și alți voluntari sănătoși. Homeopatia a câștigat rapid popularitate și, de-a lungul secolului al XIX-lea, a fost folosită cu succes în tratarea unor afecțiuni precum holera, febra tifoidă, pneumonia și febra galbenă, cu rezultate adesea superioare decât cele ale medicinei convenționale. Un exemplu remarcabil este epidemia de holeră din Statele Unite la mijlocul secolului al XIX-lea. În 1849, medicii homeopați din Cincinnati au tratat peste 1100 de pacienți cu o rată a mortalității de doar 3%. În contrast, metodele convenționale au avut o rată a mortalității cuprinsă între 40 și 70%. Această diferență uriașă a stârnit controverse, însă medicii homeopați și-au susținut afirmațiile publicând numele și adresele pacienților tratați, iar verificările ulterioare au confirmat rezultatele. Dacă vrei să înțelegi mai bine istoria homeopatiei și de ce a fost marginalizată de medicina modernă, îți recomand cartea lui David Broward, Puterile vindecătoare ale apei, știință
sau spiritualitate. Această lucrare explorează atât aspectele științifice cât și cele spirituale ale apei, oferind o perspectivă cuprinzătoare asupra subiectului. Cristian Presură continuă analiza sa trecând la o altă temă controversată, cercetările imunologului francez Jacques Benveniste despre memoria apei. Conceptul de memoria apei a fost popularizat la sfârșitul anilor 80 de către imunologul francez Jacques Benveniste, oferind o prezentare simplistă a experimentelor lui Benveniste. Aici există mai multe aspecte care trebuie clarificate. În primul rând, expresia memoria apei nu îi aparține lui Benveniste, ci a fost inventată de un jurnalist francez. În al doilea rând, studiul său, pe care chiar domnul Presură îl prezintă în videoclipul său, nu conține absolut nicio referire la homeopatie. De fapt, Benveniste nu a studiat homeopatia, ci a fost unul dintre cei mai renumiți imunologi ai anilor 80, ocupând funcția de director al unității 200 din cadrul Institutului Național Francez de Sănătate și Cercetare Medicală, specializată în imunologia alergiei și inflamației. Printre contribuțiile sale majore se numără și dezvoltarea unei metode pentru detectarea alergiilor, folosită și astăzi în numeroase laboratoare din întreaga lume, atât pentru diagnostic cât și pentru cercetare. Ironia este că Benveniste nu avea nicio legătură cu homeopatia. Într-un interviu acordat BBC2, el a spus că, la început, nu știa aproape nimic despre acest domeniu, iar gluma sa favorită era că, atunci când a auzit prima dată cuvântul homeopatie, a crezut că este vorba despre o boală sexuală. My usual joke about this is that the first time I heard the word homeopathy, I thought it was a sexual disease. It's going too far because I knew barely what was homeopathy, but I'm the most classical MD and the most classical scientist and the most rationalistic person you can find. Cea mai mare problemă apare atunci când Cristian Presură susține că mulți cercetători au încercat și nu au putut reproduce rezultatele. această afirmație creează o impresie complet falsă. În realitate, descoperirea lui Benveniste a fost considerată atât de revoluționară, încât editorii revistei Nature au impus confirmarea rezultatelor de către un alt laborator independent ca o condiție esențială pentru publicare. Pentru a respecta această cerință, Benveniste a trimis lucrarea sa la mai multe laboratoare din 3 țări diferite, iar toate au confirmat rezultatele sale. După 2 ani de tergiversări, Nature a publicat în cele din urmă articolul semnat de 13 cercetători de renume internațional din instituții prestigioase, precum Universitatea Ebraică din Israel, Universitatea din Milano, Universitatea din Toronto, Institutul Național Francez de Sănătate și Cercetare Medicală și Institutul Ruth Ben Ari de Imunologie Clinică din Israel. Chiar și redactorul adjunct al revistei Nature, Peter Newmark, a recunoscut într-un interviu pentru The New York Times: cercetătorii principali din această lucrare sunt oameni de știință reputați, iar rezultatele lor au fost confirmate independent de mai multe laboratoare, adăugând că suntem siguri că aceste rezultate trebuie să fie greșite, dar nu am reușit să le infirmăm. La doar 4 zile după publicarea articolului, Nature a trimis o echipă de anchetatori independenți pentru a verifica experimentele lui Benveniste. Această echipă era formată din John Maddox, redactorul șef al revistei Nature, care se declarase deja sceptic înainte de publicare, James Randi, un magician și investigator al fenomenelor paranormale, și Walter Stewart, chimist fără doctorat, cunoscut pentru investigațiile sale asupra fraudelor științifice. Cei 3 experți au petrecut 5 zile în laboratorul lui Benveniste, unde au intervievat echipa de tehnicieni, au verificat notițele experimentale, au instalat camere video și au efectuat propriile teste. În timp ce lucrarea celor 13 cercetători de renume internațional a durat peste 2 ani pentru a fi publicată, concluziile echipei de anchetatori independenți ai Nature au fost publicate după doar 3 săptămâni. Articolul lor, intitulat "Experimentele cu diluție înaltă sunt o iluzie", a concluzionat că fenomenul descris nu este reproductibil în sensul obișnuit al acestui cuvânt. Benveniste a ripostat imediat, numind investigația o mascaradă și o bătaie de joc la adresa cercetării științifice. În răspunsul său, Benveniste a acuzat echipa de investigație de amatorism și de incapacitatea de a înțelege sistemul nostru biologic.
El a subliniat că echipa lui Maddox și-a bazat concluzia pe o singură diluție testată pe 2 probe de sânge în condiții tehnice și psihologice îngrozitoare și a pus la îndoială logica investigației, întrebând cine, chiar și cu cel mai mic bagaj de cunoștințe în domeniul cercetării, ar șterge 5 ani de muncă a noastră și a altor 5 laboratoare pe astfel de motive. Atunci, de ce să accepți o lucrare pe 13 iunie pentru a o publica pe 30 iunie, doar pentru a distruge pe 8 iulie date atât de ușor de identificat ca fiind greșite sau inventate? A întrebat Benveniste. O investigație ulterioară realizată de jurnalistul francez Philippe Alfonsi a descoperit motivul real din spatele acestei campanii de discreditare a lui Benveniste. Redactorul șef al revistei Nature, John Maddox, era un adversar declarat al homeopatiei. Într-un interviu televizat, Maddox a declarat că homeopatia este periculoasă, iar faptul că medicii sunt tentați frecvent să prescrie homeopatie este o situație foarte gravă. Am văzut exemple în propria mea familie. Într-un alt interviu, el a spus: am luat în considerare posibilitatea unei glume, a unei farse comise de cineva din afara echipei lui Benveniste sau de un membru al acesteia. Evident, ne-am gândit și la o înșelătorie, dar trebuie să precizez că nu am găsit nicio dovadă în acest sens. Maddox a subliniat importanța publicării rapide a concluziilor investigației, afirmând: am considerat că era important, având în vedere contextul, să nu existe nicio întârziere în publicare, pentru că riscam ca susținătorii medicinei homeopatice să răspândească declarații și să afirme că modurile lor curioase de a trata oamenii erau legitime. Așadar, problema nu era dacă rezultatele erau corecte sau nu, ci faptul că acestea riscau să ofere credibilitate homeopatiei. Cu toate acestea, Maddox a recunoscut: citind lucrarea lui Benveniste, și 4 dintre referenții noștri au făcut-o cu atenție timp de 2 ani, descoperi că este foarte dificil să deduci că concluzia sa este falsă și metoda sa eronată. Cred că o mare parte a comunității științifice s-a simțit umilită de această demonstrație precisă, și anume că literatura științifică nu este atât de infailibilă pe cât ne-am dori să credem. Cristian Presură induce impresia că majoritatea cercetătorilor nu au reușit să reproducă rezultatele lui Benveniste, folosind ca argument o captură de ecran dintr-un studiu publicat în 1992. Mulți cercetători au încercat și nu au putut reproduce rezultatele. Însă, în realitate, experimente cu diluții înalte, precum cele realizate de Benveniste, au fost efectuate cu succes de numeroși oameni de știință. De exemplu, în cartea sa, Memoria apei, homeopatia și bătălia ideilor în noua știință, fizicianul francez Michel Schiff a analizat 35 de studii publicate între anii 1985 și 1994 în reviste indexate de Science Citation Index, subliniind că această analiză nu include lucrările apărute în reviste dedicate homeopatiei. Dintre studiile examinate, 25 au fost realizate de 17 grupuri independente, folosind substanțe și modele experimentale diferite, iar 10 s-au concentrat pe bazofile, un tip de celule albe din sânge utilizate și în experimentele lui Benveniste. 21 dintre cele 25 de studii realizate pe alte substanțe au raportat efecte pozitive, iar cele 4 care nu au confirmat acest fenomen nu au contrazis concluziile celorlalte. În ceea ce privește experimentele pe bazofile, doar 4 din cele 10 studii au obținut rezultate pozitive. Totuși, 3 dintre studiile cu rezultate negative au folosit un test mai puțin sensibil, iar celelalte 3 au fost realizate de echipe sceptice, inclusiv cea a revistei Nature. O descriere detaliată a experimentelor care au raportat rezultate negative este prezentată în cartea lui David Broward, Puterile vindecătoare ale apei, știință sau spiritualitate. De asemenea, în 1997, un consorțiu format din 4 laboratoare independente din Franța, Italia, Belgia și Olanda a repetat experimentul lui Benveniste. În ciuda intenției inițiale de a-l contrazice, cercetătorii au descoperit că probabilitatea ca rezultatele lui Benveniste să fie greșite era mai mică de 0,01%. Surprinși de rezultatele neașteptate, cercetătorii au repetat experimentul, însă au obținut același rezultat. Madeleine Ennis, una dintre cercetătoarele implicate în studiu, a mărturisit într-un interviu pentru cotidianul britanic The Guardian: în ciuda rezervelor mele față de știința homeopatiei, rezultatele mă obligă să-mi suspend neîncrederea și să încep să caut o explicație rațională pentru descoperirile noastre.
Am încercat să-i atrag atenția domnului Presură asupra unor inexactități în analiza sa, însă comentariile mele, în care indicam sursele care confirmă reproducerea experimentelor lui Benveniste, au fost șterse rapid de pe canalul său de YouTube. Cristian Presură susține că Pentru un fizician ca mine, nu este o surpriză că apa nu ar avea memorie. însă acest lucru nu este valabil pentru toți fizicienii. De exemplu, în prefața cărții lui Benveniste, Adevărul meu despre memoria apei, Brian Josephson, profesor emerit de fizică la Universitatea din Cambridge și laureat al Premiului Nobel pentru fizică, a declarat: ce ne spune știința despre posibilitatea existenței memoriei apei? Oamenii de știință care nu sunt erudiți în privința apei tind să aibă o viziune naivă asupra acesteia. Un lichid compus din molecule de H2O, mai mult sau mai puțin izolate, în mișcare. De fapt, apa este mai complexă, cu molecule individuale care se aglutinează temporar pentru a forma o rețea. Nu este de neconceput ca interacțiunea acestor molecule să producă un mecanism care să permită memoria apei. Oamenii de știință care sunt bine informați despre apă iau propunerea memoriei mult mai în serios decât cei care nu sunt informați. Desigur, aceasta este doar opinia unui laureat al Premiului Nobel pentru fizică, cunoscut pentru descoperirea efectului Josephson, care a revoluționat domeniul superconductibilității și a deschis calea pentru dezvoltarea tehnologiilor cuantice moderne. Domnul Cristian Presură, autor al cărților Fizica povestită, O călătorie prin univers, Astrofizica povestită și Care e diferența dintre un copil și un laptop, este de părere că Din start, molecula de apă izolată nu se schimbă. Ea este mereu într-o stare de energie minimă, o proprietate a structurii cuantice. Desigur, molecula își va schimba configurația norului său electronic prin interacțiune cu alte molecule, dar molecula își revine la starea naturală imediat ce este izolată. domnul Presură ignoră un aspect esențial. În natură, moleculele de apă nu există niciodată izolate, ci formează așa numite domenii de coerență. Totuși, el continuă afirmând că Este imposibil de imaginat un proces fizic prin care, după ce moleculele de apă lichidă interacționează cu substanța originală, ele să păstreze urma acelor interacțiuni în structura lor moleculară, adică felul în care sunt ordonate unele față de celelalte. de fapt, cercetările științifice contrazic această afirmație. Într-un studiu publicat în 2007, chimistul Martin Chaplin, profesor emerit de științe aplicate la Universitatea South Bank din Londra, a prezentat numai puțin de 12 mecanisme prin care apa ar putea capta, înregistra și transmite amprenta substanțelor dizolvate în ea. În continuare, domnul Presură abordează experimentul lui Luc Montagnier, laureat al Premiului Nobel pentru fiziologie sau medicină în 2008, dar o face pe baza unei presupuneri eronate. Eu compar experimentul cu unul în care un elev scrie poezia la steaua pe o foaie de hârtie. Literele sunt echivalentul nucleotidelor, cele din care se formează ADN-ul. Poezia de sute sau mii de litere este echivalentul unui segment întreg de ADN, care poate avea sute sau mii de nucleotide, înșiruite în serie unele după celelalte. ADN-ul uman are miliarde de nucleotide înșiruite în el, dar asta ar fi echivalent la mii de volume de poezii. După ce poezia, echivalentul ADN-ului, este scrisă pe hârtie, ea se introduce în apă. Hârtia se scutură bine în apă, apoi este scoasă de acolo. Poate că ceva cerneală mai rămâne prin apă, dar nu ne așteptăm ca apa să fi memorat informațiile scrise de Eminescu în poezia sa. Ori asta este exact ceea ce spune ipoteza memoriei apei, că apa a memorat poezia. Totuși, în experimentul lui Montagnier, foaia de hârtie lipsește complet. Nu este vorba despre un obiect fizic care reține informația, ci despre un semnal electromagnetic emis de ADN. Montagnier a diluat în apă câteva nanograme din ADN-ul unui pacient infectat cu HIV și a înregistrat semnalul electromagnetic generat de soluție. Apoi, fișierul digital care conținea acest semnal a fost trimis prin e-mail unui laborator din Italia, unde a fost redat unui tub sigilat care conținea doar apă distilată.
După ce apa a ascultat timp de o oră semnalul electromagnetic înregistrat în Franța, cercetătorii au folosit o tehnică numită reacție de polimerizare în lanț și au reușit să reconstituie 98% din secvența de ADN inițială, deși apa din Italia nu avusese niciodată contact direct cu ADN-ul original. Așadar, experimentul lui Montagnier nu susține că apa memorează ADN-ul, așa cum o face o foaie de hârtie cu o poezie. În schimb, sugerează că apa poate capta și retransmite un semnal electromagnetic specific ADN-ului. Acest fenomen poate fi înțeles mai ușor prin analogia oferită de Jacques Benveniste fizicienilor de la prestigioasa Universitate Cambridge. E ca și cum am asculta Pavarotti sau Elton John. Auzim sunetul și simțim emoții, fie că sunt în direct sau pe CD. Un CD de unul singur nu poate produce un sunet, dar are mijloacele de a-l crea gravate în suprafața sa. La fel cum Pavarotti sau Elton John se află pe CD doar ca o amintire, la fel și apa poate memora și amplifica semnalele moleculelor care au fost dizolvate și diluate până la dispariție. Moleculele nu trebuie să fie acolo, ci doar imprimarea lor în soluția în care sunt dizolvate. Presură continuă analiza experimentului lui Montagnier, bazându-se pe analogii simpliste. În analogia noastră cu hârtia, avem două situații în apa chioară. În prima nu se face nimic, iar în a doua a fost pusă și apoi scoasă hârtia cu poezia. E ca și cum un croitor ar face o anumită haină la mașina de cusut cu bucățele de textile, nucleotidele, dar fără modelul hainei. Sau, în analogia noastră cu poezia, este ca și cum un tipograf ar primi literele, dar nu și textul poeziei. Cum ar ști el ce poezie să tipărească? Aceste analogii ignoră complexitatea reală a fenomenelor naturale. În cazul apei, interacțiunile moleculare și structurile complexe precum clusterele și domeniile de coerență nu pot fi reduse la simple comparații cu hârtia, poezia sau croitoria. Pentru a înțelege mai bine de ce abordarea domnului Presură este greșită, este esențial să ne amintim că apa nu este doar un simplu solvent, ci un participant activ în procesele biologice. Să ne gândim la rolul apei în corpul uman. Ne petrecem primele 38 până la 40 de săptămâni de viață în pântecele mamei, înconjurați de lichidul amniotic, care este format în proporție de aproximativ 98% apă. La naștere, corpul nostru este alcătuit din peste 30 de trilioane de celule, iar funcționarea corectă a sistemelor celulare, sănătatea acestora și capacitatea de regenerare și reproducere sunt strâns legate de conținutul lor de apă. Apa din interiorul celulelor care alcătuiesc inima nu știe că face parte din primul organ care se dezvoltă în perioada prenatală, la fel cum apa din celulele nervoase care constituie creierul nu știe că formează un organ vital pentru supraviețuirea noastră. Totuși, aceste două organe comunică între ele, iar apa joacă un rol fundamental în această interacțiune. Abordarea lui Presură reflectă o problemă mai largă în știință, tendința de a împărți cunoașterea în teritorii strict delimitate, precum fizica, chimia și biologia. În realitate, aceste ramuri ale științei sunt doar perspective diferite asupra acelorași fenomene naturale. Apa există și funcționează conform legilor naturii, fără a fi constrânsă de categoriile abstracte inventate de oameni. Ea nu știe dacă interacțiunile sale sunt de natură fizică, chimică sau biologică, iar pentru a înțelege fenomenul de memorie a apei, este esențial să adoptăm o abordare multidisciplinară care să depășească granițele dintre disciplinele create de om. În urma analizei experimentului lui Montagnier, domnul Cristian Presură susține că experimentul care pretinde că demonstrează memoria apei, realizat de Luc Montagnier, nu este deloc credibil. Cu toate acestea, experimentul lui Montagnier pe care domnul Presură îl prezintă în fragmente în videoclipul său a fost realizat în colaborare cu Giuseppe Vitiello, profesor emerit de fizică la Universitatea din Salerno. Vitiello este un expert recunoscut la nivel internațional pentru lucrările sale în domeniul teoriei câmpului cuantic, fizicii particulelor elementare și neurobiologiei. El este autorul a aproape 400 de lucrări științifice și a adus contribuții semnificative în biofizică, inclusiv în studiul teoriei informației cuantice și al domeniilor de coerență ale apei.
Totodată, fizicianul francez Marc Henry, profesor de chimie și fizică cuantică la Universitatea din Strasburg, explică faptul că apa nu este doar un simplu lichid format din molecule separate, ci că aceste molecule se pot organiza în structuri capabile să rețină semnalele electromagnetice emise de alte substanțe și molecule. Aceste structuri, denumite domenii de coerență, joacă un rol esențial în modul în care apa interacționează cu mediul înconjurător. Mai mult, Marc Henry subliniază un aspect fundamental. Din cauza dimensiunii extrem de mici a unei molecule de apă, în experimentul lui Montagnier trebuie luate în considerare fenomenele cuantice. În acest context, un atom poate avea simultan proprietăți de particulă și de undă, iar apa ar putea stoca informație într-un mod care nu se supune regulilor fizicii clasice. Așadar, respingerea experimentului doar pe baza unei analize superficiale ignoră contribuțiile unor cercetători de renume și conceptele fundamentale ale fizicii moderne. În concluzie, Cristian Presură susține că Pe mine, videoul lui Montagnier m-a convins că memoria apei nu există. Dar nu numai pe mine. Nimeni în lumea asta nu a reușit să reproducă experimentul profesorului Montagnier după atâția ani. recunosc că fiecare persoană are dreptul la propria opinie, însă ultima afirmație a domnului Presură este complet falsă și reflectă fie o dezinformare intenționată, fie rezultatul unei investigații superficiale. Documentarul analizat de Presură nu este singura cercetare în acest domeniu realizată de Luc Montagnier. Experimentele sale au fost confirmate de mai multe laboratoare din Franța, Italia și Germania. Într-un interviu acordat revistei Science în 2010, Montagnier a explicat de ce multe rezultate nu sunt publicate. Există un fel de teamă în jurul acestui subiect în Europa. Mi s-a spus că unii oameni au reprodus rezultatele lui Benveniste, dar le este teamă să le publice din cauza terorii intelectuale din partea celor care nu le înțeleg. Așadar, cu tot respectul pentru munca depusă de domnul Presură pentru realizarea materialului său, îi recomand să consulte cu atenție sursele prezentate în descrierea acestui videoclip, înainte de a-și induce în eroare sutele de mii de urmăritori. Cercetarea științifică necesită deschidere și verificare atentă a tuturor datelor, nu doar a celor care se aliniază cu opinii preexistente. Dacă vrei să afli mai multe despre apă, această substanță fascinantă fără de care nici eu, nici tu, nici domnul Presură, plantele, animalele și întreaga noastră planetă albastră nu am fi existat, îți recomand cu încredere cartea lui David Broward, Puterile vindecătoare ale apei, știință sau spiritualitate. De asemenea, spune-mi în comentarii dacă vrei să realizezi mai multe videoclipuri despre apă și nu uita să distribui acest videoclip și să te abonezi pentru a fi la curent cu cele mai recente materiale.